Patronatul Tinerilor Întreprinzători din România, care a împlinit recent 10 ani de activitate, este singura organizație patronală care reprezintă la nivel național și european tineri întreprinzători cu vârste între 18 și 40 de ani. Însumăm peste 1000 de membri, adică firme reprezentate de tineri întreprinzători. Avem 13 structuri teritoriale și am implementat până în prezent peste 30 de proiecte în România și în Europa. În 3 cuvinte ne descriem prin inițiere, acțiune și rezultate. Suntem membri ai Organizației Europene a Tinerilor Întreprinzători și ai Consiliului Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii din România. De asemenea, suntem implicați în 10 structuri, în cel puțin 10 structuri de dialog social și comitete de monitorizare în prezent. În urmă cu 2 ani și jumătate, domnul profesor Titi Paraschiv, împreună cu domnul președinte Florin Gianu, a avut ideea de a realiza un proiect pentru studenții din regiunea București. Rolul meu a fost de a pune pe hârtie această idee și am reușit ca în iulie 2015 să elaborăm un proiect și să ne clasăm în primii 10 și să obținem o finanțare nerambursabilă. Per ansamblu, 2 săptămâni de elaborare în anul 2013, 9 luni de evaluare până în aprilie 2014 și 19 luni de implementare. Am stabilit 6 parteneriate cu universități din București. Am organizat circa 400 de întâlniri cu studenții, adică ședințe de consiliere de grup și individuale. Am acordat și încă vom acorda astăzi pentru 14 premii speciale. Am organizat 2 vizite de studiu la Sibiu, la fabrica Siemens din Sibiu, unde au participat 76 de studenți. Și am realizat un studiu, tranziția de la școală la viața activă, în vederea îmbunătățirii activităților de consiliere și orientare profesională. Ne-am propus să creștem gradul de ocupare a absolvenților învățământului universitar din București, prin oferirea unor servicii de consiliere și orientare profesională pentru 360 de studenți. Asta a fost targetul nostru inițial. Ne-am propus să creăm parteneriate durabile cu universitățile din București, să formăm competențe și aptitudini profesionale pentru 250 de studenți, să îmbunătățim activitățile de consiliere și orientare profesională care se acordă studenților, să le îmbunătățim, fie printr-un studiu, fie prin propuneri, să ajungă și la alți furnizori. Astfel, în 19 luni de implementare, proiectul o să încheie luni, pe 23 iunie 2015, am înființat un centru de consiliere și orientare profesională, cel din strada Spătarului. Am semnat cele 6, ne-am propus 5, am reușit 6 parteneriate cu universitățile din București. Unul dintre aceste parteneriate fiind cu Universitatea Titu Mavrescu. Îl avem de față pe domnul decan al Facultății de Psihologie. Am organizat peste 400 de ședințe de consiliere și orientare profesională, atât de grup cât și individuale. Am implicat formal 24, informal au fost mai multe persoane implicate, 24 de angajați ai patronatului și ai Siemens. Noi am avut 8 angajați și Siemens 16. Am organizat și implementat 252 de stagii de practică, colega mea Roxana ne va spune mai mult despre asta. Am acordat subvenții studenților participanți la practică. Inițial nu le-am prevăzut în buget, ulterior ne-am dat seama că este necesar pentru studenți și de ajutor și am zis hai să facem o modificare și să acordăm subvenții. Prima tranșă a subvențiilor pentru 116 a fost plătită ieri, până mâine trebuie să aveți bani în cont, cea de-a doua va fi primită în decembrie. Am generat angajarea a 25 de persoane din datele pe care le avem până în prezent. Am motivat oamenii să continue studiile și consider că circa 300 de persoane au continuat studiile. De asemenea, am realizat o platformă web a proiectului, practicădeexcelență.ro și o aplicație smartphone. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și dacă sunt întrebări, la secțiunea de întrebări, vă stau la dispoziție cu drag.